Avem informația, ce facem cu ea, ce se întâmplă, de ce și cum ne afectează. Magda Grădinaru pune în fiecare vineri punctul pe știri. Un podcast în care ne punem întrebări și căutăm răspunsuri împreună. Dacă noi suntem azi unde suntem, este pentru că acest popor, la rândul lui, crescut în cei 40 ceva de ani de comunism, nu știe cum să facă ca să scape de toți securiștii care au pus mâna pe afaceri, de toți activiștii și așa mai departe. Iliescu i-a luat la pachet tot ce a făcut mai trist pe linia autoritaristă Ceaușescu a fost luat în brațe de Iliescu. Primul lucru, securitatea. Ochii te sperie, mâinile te scapă. Sunt cuvintele mamei pe care Gabriel Liceanu și le amintește și care îi sunt de folos în toată această istorie extrem de complicată pe care o trăim, în care crima și minciuna devin scheletul de organizare al autoritarismului rus, care face ravagii în lume încă o dată, în pofida unor avertismente pe care marchizul de Custine, care a scris niște scrisori din Rusia, le-a făcut cu mult timp înainte. Sclav înăuntru, dar țarii, conducătorii lor s-au prins că important e să-i scoată în afară, unde vor trăi ca teroriști, terorizând populațiile cucerite, așa cum ei au fost terorizați. Și atunci se naște o compensație între oroarea trăită în interior și cea pe care ei o practică ieșind peste granițe. Și atunci cucerirea a devenit un mod de viață compensatoriu. Cu cât erau mai chinuiți înăuntru, cu atâta erau mai feroci în clipa în care se revărsau peste graniță. Uitați-vă la războiul de lângă noi. Nici românii nu au ieșit însă prea bine din experiența și experimentul totalitar ceaușist. Nu știm câți, până la urmă, umăr la umăr, făcând bine, vor reuși să scoată țara din acest model ceaușisto-iliescian care ne urmărește de 35 de ani și care are în centru tot ce a fost mai rău, mai toxic, mai otrăvitor pentru societate în anii dictaturii. Dar important este ca ori de câte ori cineva face un bine, să o spunem public și să facem până la urmă un exercițiu de admirație. Gabriel Liceanu face acest exercițiu de admirație organizând pentru a treia oară la rând Gala Monica Lovinescu, care va avea loc chiar de ziua de naștere a Monicăi Lovinescu, 19 noiembrie, la Ateneu. Dacă România ar ști că lucrurile trebuie făcute perfect, chiar dacă nu poți, dar trebuie să încerci, am mai o țară de vis, dar merge și așa, la noi este o nenorocire. Domnule profesor Gabriel Liceanu, recent ați scris un articol de ziua lui Vladimir Putin, nu l-ați scris evident pentru a-l felicita de ziua dumnealui, ci pentru că ați recitit în preajma sau în această perioadă scrisorile marchizului de Custine. O carte care este scrisă în urma unei călătorii în Rusia, dar este scrisă în 1839 și în care el vede germenii obsesiei imperialiste a Rusiei și forța lor destructivă pentru întreaga lume. Ce era atunci anticipație, astăzi noi trăim accelerat, o istorie live. Care sunt simptomele răului, germenii, pe care el i-a văzut acolo în Rusia? Cartea aceasta are o proprietate care o scoate în afara cărților obișnuite. Știți, nu știu dacă v-ați gândit vreodată, cărțile apar și 90% dintre ele, dacă nu mai mult, n-a făcut nimeni statistică, dispar cu timpul. Nu-și păstrează nemurirea, cum s-ar zice. Nu, ele fie rămân clasicizându-se, Homer, Shakespeare, Dante, nu înseamnă că sunt citite zi de zi sau că au o actualitate permanentă zi de zi de-a lungul istoriei specii umane și a cititului. Altele dispar pur și simplu. Cartea lui marchizului de Custine are o proprietate ciudată. Actualitatea ei, în timp ce la celelalte cărți actualitatea lor dispare cu fiecare zi care trece, cu fiecare an care trece, cu fiecare secol care trece, cartea lui Custine devine tot mai actuală și vorbește
cu o voce tot mai puternică din clipa în care a apărut și până azi. Cum e cu putință așa ceva? Ce a reușit să vadă acest om sau la ce situație a răspuns scriind cartea pe care a scris-o? Am mers până acolo încât mi-am spus că dacă liderii Uniunii Europene ar citi cartea asta astăzi, ar fi știut cu mult înainte de ceea ce se întâmplă în ultimii ani cu războiul din Ucraina, la ce se aștepte. Și ar fi știut și în timpul în care au început relațiile de comerț, baletul diplomatic cu Putin, ar fi știut la ce se aștepte. Ori ei au fost luați prin surprindere pentru că nu și-au făcut lecțiile. Lecția numărul 1 era să citească cartea Marchizului de Custine, Scrisori din Rusia. Deci a fost scrisă în 1939, în urma unei excursii pe care Marchizul de Custine a făcut-o în Rusia vreme de 2 luni. 2 luni a văzut ceea ce omenirea n-a văzut de atunci, an de an. Ce anume a văzut? A devenit un bestseller. Ea n-a apărut în 1939. În 1939 a făcut vizita, a apărut 3-4 ani mai târziu. Și a devenit un bestseller în Franța. Este interesant că a fost interzisă până la Revoluția în 1917, deci ea n-a apărut în Rusia. Evident că după Revoluția, sub comuniști, n-a fost publicată, a circulat doar clandestin, iar Custine, cartea ca atare, a reînviat în Occident, totuși, după primul război, după războiul rece. Bun. Și în Europa de Est a început să fie publicată intens după căderea comunismului. Asta e cartea despre care vorbim. Acum, de unde vine excepționalitatea ei? Știți, Rusia are o identitate, o individualitate, o personalitate printre națiunile lumii unică. De unde vine această unicitate a personalității ei? Evident din surse, din istorie, din rădăcinile istoriei. Constituirea statului rus este socotită a fi avut loc în secolul al IX-lea, începând cu dinastia Ruric, adică a unei căpetenii scandinave care a venit din Scandinavia până în regiunea Novgorodului și a Chievului și a cucerit pur și simplu populația primitivă, tribală a slavilor aflați acolo. Cronicile lor spun care înfrumusețează istoria, că triburile slave se luptau între ele într-una, nu reușeau să se așeze nici cum și când au dat cu nasul de Ruric, căpetenia scandinavă, care avea alt grad de civilizație decât populația autohtonă pe care o cucerise, le-a cerut să devină conducătorul lor. În orice caz, din acea clipă se naște dinastia Ruric, rurichiană. De atunci începe istoria Rusiei, din secolul IX. Bun, ce s-a întâmplat? Sub Scandinavia aceștia, numiți varegi sau vikingi, cum vrem să le spunem, au înflorit, i-au organizat, i-au pus în contact cu țări din Occident și din Est și din Vest să facă comerț și au devenit, ăla a fost un moment crucial. Rusia putea ori să apuce către o variantă de deschidere internațională, ori în condițiile în care regimul sub care ar fi stat ar fost autoritarist, să se întâmple cu ea ce s-a întâmplat. În speță, s-a întâmplat o nenorocire. Săracii de ei. S-a întâmplat cu adevărat o nenorocire. Au venit peste ei o catastrofă. Așa cum a venit peste noi Imperiul Otoman și ne-am tras zilele cu greu, secole la rând, plătind biruri uriașe și ne reușim să ne dezvoltăm și să ne civilizăm sub turci, la fel s-a întâmplat cu ei sub mongoli.
rușii le spun mongolilor tătari. Deci mongol sau tătari este același lucru. În 1237, deci la începutul secolului XIII, nepotul lui Gengis Khan a venit cu hoarda de aur peste ceea ce se numea în clipa aceea statul rus, care putea să o apuce, cum vă spuneam, dacă nu veneau acești în această seminție peste ei, să o apuce spre vest. În loc de asta, s-au pomenit cu un popor de o cruzime înspăimântătoare, care era o mașină de război perpetuă. Ocupase toată Asia. Nu făceau decât să cucerească, erau incapabili să administreze, erau incapabili să pună pe picioare fundamentele unei civilizații, ci cucereau, fiind mașină de război perfectă, populații pe care, din mijlocul cărora, alegeau căpeteniile locale și le puneau să obțină biruri enorme pe care să le plătească. Asta erau tot. Iar pe ei, pe aceste căpetenii, îi tratau ca pe niște slugi. În clipa în care un kneaz, rușii și-au păstrat titlul de kneaz sub mongoli 240 de ani cât a durat ocupația, 240 de ani erau obligați, ca în clipa în care ajungeau în fața marelui Han tătar, să cadă în genunchi și să le sărute vârful cizmei. De aici s-a născut o anumită gimnastică civilă, politică, care era cea a supunerii totale în fața unei autorități unice. Și atunci s-a întâmplat ceva nemaipomenit, ca să înțelegem exact misterul, enigma acestui popor care ne chinuie în clipa de față sub numele lui Putin. Pentru că nu s-a schimbat nimic. În speță, 240 de ani, mongolii au stat peste ei în această formă. Își strângeau birurile, hanii tătarii chemau din când în când la ordine, le mai tăiau capul, dacă nu le plăcea ceva la ei, îi trimiteau la loc. Ei au absorbit acest comportament al autoritarismului absolut. Și în clipa în care, în anul 240 de ani mai târziu, deci în 1480, au reușit ca, unindu-se, cnezatele rusești să-i dea afară pe mongoli și să scape de ei, au rămas cnejii cu comportamentul căpetenilor mongole. Adică cruzime totală, cerință de supunere absolută și o populație care era dresată să asculte de un unic stăpân. Așa a luat naștere celebru autoritarism rusesc. El s-a transmis din clipa aceea până la Ivan cel Groasnic, care a fost primul mare țar peste toate Rusiile, a unit toate cnezatele. În clipa aceea a născut ceea ce aș numi structura genetico-istorică sau genetico-culturală a poporului rus. Ei nu sunt vinovați pentru faptul că istoria a fost atât de crudă cu ei. Pentru că în clipa în care stai 240 de ani sub jugul tătarilor, care erau sălbăticia lumii, devii bolnav. Bolnav de supunere, bolnav de ascultare și raportul politic care există în aceste societăți începând de atunci, de la Ivan cel Groasnic în sus, adică din secolul XVI până azi, raportul a fost între un cap unic, un conducător unic și poporul față în față cu el. Toate verigile intermediare, boierii, instituții, biserica, au fost pur și simplu dizolvate între acești doi poli. Ivan cel Groasnic, de pildă, a supus biserica total. I-a confiscat toate proprietățile. Boierii aveau diferite funcții.
funcțiile puteau fi schimbate de pe o zi pe alta. Ideea că ei îl pot oricând debarca și face comploturi l-a făcut ca să omoare pe bandă aristocrația, nobilimea rusească. Îi ținea într-un post, după care îi lichida. Sau, în cel mai bun caz, îi dădea deoparte. Dacă o să apucăm să vorbim despre spectacolele de cruzime pe care le-a, show-uri pur și simplu de monstruozitate criminală pe care le-a instaurat, le-a pus pe picioare în piața Kremlinului, cu cele mai cumplite chinuri și cu populația chemată să asiste la pedepsirea boierilor, și cum anume îi tortura și cum arătau palatele lui, cum nu adormea până nu făcea o vizită în subsolurile unde erau camerele de tortură, o să înțelegem ceea ce marchizul de Custine a văzut și spune. Și o să merită să ne uităm la câteva citate, pentru că acest om a fost nu numai un geniu al observației, ci un geniu al scrisului. Expresiile lui pot fi încrustate pe un zid. Așa se face că ne-am pomenit cu un popor care, urmând această linie istorică, așa cum spune Custine, 40 de milioane de ruși locuiesc în mintea unui singur om. 40 sau 60, câți erau în 1839, locuiesc în mintea unui singur om, numit țarul. Toți țarii rușii, absolut toți, au omorât, au folosit crima ca mijloc de impunere. Lagărul, Siberia a fost o componentă eternă a politicii interne. A fi trimis în Siberia era un preliminar, scăpai ușor dacă nu steau capul pe loc. Da? Era complet arbitrar și așa e și mai târziu, când nu știai, practic și soția lui Beria a fost în gulag puțin. Da. Stalin l-a adorat pe Ivan cel Groasnic, pentru că a intrat în cap și a făcut același lucru la altă scară a istoriei, că anturajul tău trebuie în permanență primenit, schimbat. Nimeni nu era sigur pe locul pe care îl obținea în anturajul lui Stalin. La fel cum era. Când Stalin i-a comandat lui Eisenstein filmul cu Ivan cel Groasnic, i l-a comandat tocmai pentru că accentul era pus pe felul în care minunatul Ivan cel Groasnic elimina trădătorii din jur. Stalin vedea la rândul lui trădători. O patologie, frica tiranului naște cruzime. Puterii. În clipa în care capeți puterea, capeți și spaima de a ți se lua. Și atunci devii din zi în zi mai crud. Asta s-a petrecut, fie că a fost vorba de primul țar mare al Rusiei, fie că a fost vorba de conducerea Partidului Comunist Sovietic, etc., fie că e vorba de Putin astăzi. Crima însoțește practicarea funcției de conducere. Dar cu aceeași răceală. Sigur că da, astăzi când se spune l-au împușcat pe pod pe... Bun, Navalny a fost otrăvit și celelalte, a fost omorât în închisoare. Boris Nemțov a fost împușcată în casa blocului, toți disidenții au fost lichidați, dar nu se făcea în piața publică și în văzul lumii ca pedeapsă. Spunea, o să cercetăm cine a făcut acest lucru. Cinismul a însoțit treburile astea în ziua de azi. Deci suntem în fața unui popor care a căpătat gene culturale și istorice pe care nu le mai are niciun alt popor. De asta e unic. Două lucruri au marcat. Faptul că au trăit în această supunere absolută și faptul că au ales minciuna ca formă de funcționare politică pe lume. Crima și minciuna, de unde putem vedea că minciuna nu este inofensivă atunci când ea intră în realitate, când nu e doar o simplă formă de a nega ceva sau de a spune o mică minciună, atunci când minciuna are corp politic. Merită să vorbim separat de minciună, pentru că ea a atins culmi ale spiritului uman.
Dar revenim puțin la faptul că trăiau în ascultare absolută și că pentru ei a asculta orbește de ce spunea țarul sau primul secretar Stalin sau așa mai departe, mongolul la începuturi, au avut acești țari, acești conducători autoritari au avut o subtilitate enormă și au dat seama că nu poți să ții un popor într-o cruzime permanentă fără să-i oferi nimic. Și atunci, începând cu același Ivan, culminând cu Petru, culminând cu Ecaterinele, au descoperit ceva nemaipomenit. Ceva ce Custin formulează în felul următor. Sclavul în genunchi visează să cucerească lumea. Propoziția este stupefiantă. Păi dacă e sclav, cum să cucerească lumea? E complexul lui Dumnezeu pe care au reușit să-l imprime? E sclav înăuntru. Dar țarii, conducătorii lor s-au prins că important e să-i scoată în afară unde vor trăi ca teroriști, terorizând populațiile cucerite, așa cum ei au fost terorizați. Și atunci se naște o compensație între oroarea trăită în interior și cea pe care ei o practică ieșind peste granițe. Și atunci cucerirea a devenit un mod de viață compensatoriu. Cu cât erau mai chinuiți înăuntru, cu atâta erau mai feroci în clipa în care se revărsau peste graniță. Uitați-vă la războiul de lângă noi, care durează de 2 ani sau nu știu cât. Aproape 3. Uitați-vă la celebrele discuții dintre ostașii ruși și soțiile lor, tinerii. Cumplite. Acel băiat, soldat rus, care o întreabă pe soție, mă lași să violez? Da. Și aia spune, da, orice ucrainiancă. Sau care duc trofee soțiilor și mamelor de acasă. Orice ucrainiancă violează. Deci, ce fac ei? Furați, jefuiți, umpleți-vă camionul cu jafuri. Deci ei se întorceau din aceste campanii de cucerire, de ieșiri peste graniță, le trăiau ca pe o compensație la tot ce trăiseră. Deci erau îndreptățiți să fie tirani la rândul lor, exact, în afara Rusiei. Se întorceau fericiți cu pradă de război. Povestea cu granițele. Deci în 1914 deja Rusia, prin cuceriri succesive de-a lungul întregii istorii a țarilor lor, ajunsese să ocupe o șeptime din glob. În textul despre care ați vorbit cu ziua lui Putin, l-am rugat pe redactorul site-ului să pună videoul acela cu Putin, care îl întreabă pe un băiețel pe o scenă mare, nu știu ce, care sunt granițele Rusiei, cu cine ne învecinăm și mai departe. Băiețelul dresat dinainte răspunde strâmtoarea Bering, nu știu ce, americania, și Putin îl mângâie pe cap, îl sărută și îi spune nu, Rusia n-are granițe. Rusia n-are granițe, vine din istoria ei. Este cea mai agresivă propoziție pe care o poate rosti un șef de stat în lumea de azi. Deci eu pot să ocup la limită toată planeta, dacă sunt în stare o ocup și dacă mă supăr. Deci asta înseamnă profilul, personalitatea de o originalitate monstruoasă a acestui popor. Genele culturalo-istorice s-au format în condiții istorice extrem de vitrege. Și e cumplit să vezi cum interiorizează practic oamenii acest despotism absolut. Există un episod în aceste scrisori în care un boier trebuie să-și vândă la un moment dat oamenii de pe moșie pentru că nu mai are bani. Și oamenii vin la el și spun, nu ne vindeți, dăm noi bani. Ține-ne în continuare, adică fii în continuare cumva despotul nostru. Da. În clipa în care Ivan, după ce omorâse tone de boieri în jurul lui, spune, m-am supărat pe voi, plec.
Au venit în cortegiu să-l implore să nu-i lase. Și Cristina are propoziții fabuloase. Am câteva excerpte și o să mai vedem ceva în acest punct, ce chestie incredibilă. De ce ajung să rescrie trecutul? Despotismul rus, zice Cristin undeva în cartea asta, nu numai că ne socotește ideile și sentimentele, dar reface și faptele. Reface și faptele. Luptă împotriva evidenței și învinge întotdeauna. Căci evidența însăși nu are apărător la ruși, la fel ca și justiția atunci când stânjenește puterea. Faptul că rușii și-au rescris de la Stalin, Lenin, începând istoria din 5 în 10 ani, dispărând din fotografii personajele care între timp fuseseră executate, spunând, rescriind trecutul. Și resemantizând practic lucruri cum au făcut cu nazismul, care înseamnă altceva. De a resemnifica practic realități din trecut. Le dai alt înțeles. La noi, zice iarăși Cristin, asta pune în gura unui prinț care povestește în secret, pentru că n-aveau curaj să vorbească în gura mare. La noi despotismul este mai puternic decât natura. Împăratul nu este doar reprezentantul lui Dumnezeu, ci și puterea creatoare însăși. O putere mai întinsă decât aceea a Dumnezeului nostru, căci acesta nu face decât viitorul, Dumnezeu. În timp ce împăratul reface trecutul. Legea nu are niciun fel de efect retroactiv, pe când capriciul despotului da. Deci, faptul că în clipa aia raportul dintre adevărat și neadevărat, fapte și fantasme, se schimbă complet. Și poate că una dintre cele mai formidabile formulări ale acestui trucaj permanent, a truca timpul, a truca istoria, l-a formulat un faimos eseist francez din interbelic, Denis de Rougemont, care a scris o carte care a avut succes masiv, Partea diavolului se numește, Le Côté du Diable, și care spune o propoziție. Pe mine mă fascinează propozițiile care pot fi scoase puse în ochii lumii, să le intre în creier. Și Denis de Rougemont spune așa: ceea ce e cu adevărat diabolic este mai puțin să faci rău, te îngrozești când auzi asta, și poate fi mai groaznic să faci rău, cât să-l botezi ca fiind binele atunci când îl faci. Exact. Deci el te omoară. Ivan cel Groasnic îi trăgea în țeapă, îi punea pe rug, îi fierbea în masă și ei mureau spunând: Doamne Dumnezeule, ai grijă de sănătatea țarului nostru. Deci ei erau convinși că răul pe care îl făceau era de fapt bine. Și spune mai departe de Rougemont, este pervertirea și ruinarea pe dinăuntru a însăși criteriilor adevărului. E coruperea omului, practic. Este procedeul, ascultați propoziție, prin care minciuna e instalată de preferință într-un cuvânt al adevărului. Minciuna e instalată într-un cuvânt al adevărului. Revin la Putin. Săptămânile trecute a fost și doamna Șoșoacă invitată. Nu mă gândeam că o să-i pronunțați numele. Era o întâlnire, e un personaj fascinant. Era o întâlnire făcută într-o mare sală, nu știu acum care, din Moscova, în care erau invitați străini care lucrau la Moscova sau prietenei Rusiei. Și Putin le-a ținut un discurs și le spunea: vă mulțumesc că sunteți aici. Voi sunteți prietenii acestei țări care au meritul că spun omenirii ce țară minunată suntem, ce oameni minunați, ce lucruri minunate facem și că vă folosiți toate mijloacele pentru a spune despre Rusia ceea ce merită spus. Folosiți-vă mai departe toate mijloacele pe care le aveți. Și știți ce urmează? Și mijlocul suprem pe care îl aveți este adevărul.
Asta înseamnă de a pune minciuna într-un cuvânt al adevărului. Deci suprema minciună e să spui că rușii funcționează cu adevărul. Este o uzurpare practică a adevărului și o instalare în locul, pe tronul adevărului. Oameni de aici din sală care iubiți Rusia, folosiți-vă unealta supremă, adevărul despre Rusia. Deci el pronunță cuvântul adevărului când minciuna este instrumentul fundamental al. Atunci când purtătoarea de cuvânt a Ministerului Externe sau a lui, nu mai știu, doamna Zaharova, la școala de diplomație, le-a spus: trebuie să înțelegeți, dragii mei, că acum adevărul nu mai e adevărul, e post-adevărul. Și post-adevărul spunea foarte clar ce e. Este acel lucru scos pe gură care servește interesele Rusiei. Există o formulă celebră: orice e adevărat și nimic nu este fals până la capăt, ca descriind această nouă politică asupra adevărului a Rusiei. Da. Deci e absolut fabulos. Bun, dar rușii trăiau acolo, au trăit acest despotism pe pielea lor, l-au interiorizat în aceste feluri patologice. Cum să ne explicăm însă fascinația pentru Rusia și Putin în afara Rusiei, chiar și astăzi, după Holodomor, Katyn, Fântâna Albă, iată, Bucea? Există o fascinație. Eu ieri am luat un taxi, nu mai iau, și mi-a explicat taximetristul că Putin este singurul creștin care a mai rămas în Europa. Deci, iată, o nouă formă a minciunii, să-l pui pe Putin, un criminal absolut, atroce, în locul unui creștin. În primul rând fascinează puterea, spectacolul puterii. Dacă Trump a ajuns să spună e un lider puternic, asta îmi place mie la Vladimir, sau cum îi spune. Vladimir e un lider puternic. Ți-o minte că a trecut și pe la noi la un moment dat Putin. A fost întâmpinat în sala în care a vorbit, nu știu ce, cu multă simpatie. Le impunea celor din sală și tinerilor, prin faptul că a venit un tip strong man, care ține în mână lucrurile. Ori asta iarăși vine în istoria lor. Au fost istorici ruși în secolul XIX care au spus că autoritarismul este singura formă în care poate fi ținut în mână un popor format din mii de etnii, din etnii extrem de variate. Și că este atât de mare, atât de întins, atât de felurit ca obiceiul religii și celelalte, că numai o mână de fier poate să-i țină în mână. Și că autoritarismul este singura formă politică care li se potrivește. Poate e așa. Dacă ei vor să trăiască așa, ok, dacă există mereu un tip atât de autoritar încât să țină în mână o masă atât de diversă, e treaba lor. Dar faptul că o impun în clipa în care pun piciorul oriunde, deci e ceva atât de simplu. De câte ori americanii au pus piciorul undeva, au încercat să introducă democrația. În Japonia le-a reușit, în mod straniu. Pentru că e foarte greu să treci un popor care a trăit în tradiționalism autoritar, cu împărați japonezi ca și cu țara, să-l pui să aleagă și să fie liber deodată. În alte zone nu le-a ieșit, dar... Deci sunt două lucruri simple azi pe lume. Pe de o parte, americanii de-a lungul istoriei lor, a președinților lor, formidabili, când s-au dus să pună umărul la un dezastru și și-au trimis tinerii la moarte, ca în primul și în al doilea război mondial, în urma lor au introdus civilizație. Fiți democrați. În Germania au impus confruntarea cu trecutul și au vrut să fie siguri că acolo se instaurează democrația. În același timp, Stalin a vrut să fie sigur că în Europa de Est se instaurează autocrația. Deci asta este marea divergență a planetei. Și care astăzi e iar, vedeți, e în prim plan astăzi. Pentru că astăzi lupta mare, dacă e să o luăm așa, e între familia partidă autocrată, unde s-au întâlnit tot felul de la iliberal, pe care îi desparte orice, dar îi unește ura față de democrația liberală. Exact. Asta e. Deci groaza cea mai mare a lui Putin, cred că cuvântul
care îl torturează e democrație. Ideea că el poate fi dat deoparte și pe criteriul alegeri, vedeți ce greu e să... Cazul nostru al României, ne-am pomenit după 40 și ceva de ani de autoritarism, de regim totalitar. Un popor neliber. Un popor neliber a devenit peste noapte liber, nu? Teoretic liber. Deci s-a eliberat de oroarea comunistă. Dar interior nu era liber. S-a eliberat de forma de organizare exterioară. Nu să practice democrația ca formă de libertate matură. Și a rămas cu toate personajele pe care Iliescu le-a importat de la Ceaușescu. Drept care, dacă noi suntem azi unde suntem, este pentru că acest popor, la rândul lui, crescut în cei 40 ceva de ani de comunism, nu știe cum să facă ca să scape de toți securiștii care au pus mâna pe afaceri, de toți activiștii și așa mai departe. Iliescu i-a luat la pachet tot ce a făcut mai trist pe linia autoritaristă Ceaușescu a fost luat în brațe de Iliescu. Primul lucru, securitatea. Și plantat practic în scheletul de funcționare al noii organizări politice. Asta e problema. Și oamenii săraci, știți, merg uneori, iau taxiul și am un test. Îl întreb pe șofer, mai ales dacă e tânăr, să nu se supere dacă îl întreb că fac un test pentru mine, spun. Știți ce înseamnă separația puterilor într-un stat? Evident că 80% îmi spun, nu știu ce, n-am auzit. Pe oameni care n-au această minimă cultură a libertății, n-au cum să-și schimbe radical țara. Și noi tragem acum criza pe care o tragem după noi, care vine exact pe această linie. Un popor care n-a putut să elibereze interior și să se aleagă în cunoștință de cauză conducătorii. Și unde iată că aceste instrumente ale Rusiei, pentru că și cultivarea ceaușismului, nostalgia după un regim atât de malign, toate astea sunt și instrumente ale Rusiei, dar pe un sol românesc, acela de care vorbiți. Pe de o parte, tot sistemul de neocomunism, că asta am avut în față. Am avut ani de tranziție confiscați de o ideologie neocomunistă. Și de întâlnirea asta a ieșit ce a ieșit. Ceaușescu a fost foarte important pentru că a reușit să împletească teoria autoritaristă, totalitaristă de tip marxist cu naționalismul, ceea ce gâdilă orgoliul, vanitatea unui popor. Naționalismul are trecere cam în orice popor și a fost folosit ca instrument de conducătoriabil. Istoria nu se scrie ușor, liber, fiecare țară. Pentru că e foarte bine să spui, tu ești cel mai grozav, poporul tău e cel mai formidabil, noi suntem cei mai. Și creezi un trib în felul acesta. Aș face acum trecerea puțin spre a doua temă. Nu apare numai nostalgia după Ceaușescu și nostalgii comuniste. Nostalgia după aur apare pe fundalul naționalismului lui Ceaușescu. Ceaușismul care a fost... Aș vrea să vă recitin zilele acestea în preajma Galei Monica Lovinescu, jurnalele ei. Am dat peste un fragment și mi-am dat seama că nu numai Marchizul de Custin, dar și Monica Lovinescu, bine știam asta, avea un spirit extraordinar de a vedea lucrurile foarte clar moral. Și la un moment dat, în anul 2000... formula ca atare. Da. La un moment... Și scurt, clar, foarte... Felul în care scrie este absolut formidabil. Scrie așa în anul 2000. Mihnea a fost la alegerile din Basarabia, unde comuniștii au câștigat masiv. Iată zona gri a străinătății apropiate dorite de Rusia, înglobând Ucraina și Moldova. Suntem fix în această imagine pe care Monica Lovinescu o vedea atunci. În ce an? 2000 în jurnalul Inedit. Probabil că totuși acum Monica Lovinescu aș vrea să știu ce ar scrie și după felul în care moldovenii, Republica Moldova totuși s-a descurcat acum și a reușit să-și ia revanșa într-un mod absolut curajos. Am ascultat interviul pe care l-ați făcut cu Maia Sandu și în care a spus întrebările cheie. Dar cum ați reușit totuși cu o asemenea putere venită în războiul hibrid peste noi, cu acest mod de a cumpăra voturi și celelalte?
și a explicat că au muncit enorm ca să poată să dea replica adecvată. Da. A cultivat o masă critică în instituții. Aici mi s-a părut cheia. Cum recuperezi? Noi avem, știți, o parte bună din instituții confiscate de forțe retrograde care mereu apasă pedala restaurației. Ori de câte ori avem un lider politic sau, un moment în care am putea să facem 2 pași înainte, apare această partidă a restaurației care ne trage înapoi. Da. E absolut fabulos cum trăim în această zi a cârtiței în istorie. Ediția din acest an a galei Monica Lovinescu stă sub semnul dezamăgirilor Monicăi Lovinescu și iarăși în 2001 Monica Lovinescu scrie așa: nu vom regăsi niciodată nu doar România noastră interbelică, ci nici măcar România viitorului la care am visat. Da. Suntem în acest scenariu cel mai pesimist pe care îl vedea Monica Lovinescu în 2001? Iertați-mă, mai formulați o dată? Da. În 2001, Monica Lovinescu notează în jurnal: nu vom regăsi niciodată nu doar România noastră interbelică, ci nici măcar România viitorului la care noi am visat. Și spune: cred că cei 100 de locuitori ai României pentru care adică Virgil, găsea că merită să te lupți, s-au împuținat. Da, păi noi nu avem statistici, dar efectiv aș fi curios să știu care sunt mai mulți, pentru că tot ce se întâmplă azi în medii, pe Facebook, nu am, dar știu că circulă îngrozitor opiniile pe Facebook. Și îți pui întrebarea dacă cei care vor lucruri care afectează istoria și șansele acestui popor sunt mai mulți decât cei care dau credit celor care vor să scoată barca la mal. Da. Noi avem o șansă astăzi. Am tot spus asta, bineînțeles că am fost luat în râs de atâția, că am mizat totul pe șansa pe care o avem, având ca prim-ministru pe cel pe care îl avem acum și care e pus pe reașezarea țării pe un drum ok, după ce cei înainte au adus-o unde suntem. Nu știu dacă sunt mai mulți cei care îl umplu de calomnii, îl scuipă în toate felurile, sau cei care îi mizează totul pe el. Nu știm. Nu știm dacă în diasporă sunt mai mulți cei care cei care au votat pentru aur sau cei care au votat corect. Adică au votat după principiile democrației, să spunem. Evident că ne duce pe o cale mult mai bună decât suntem. Nu știm. E limpede că atâta vreme cât contactul populației din România cu cartea, cu informația, cu ceea ce se numește educație și așa mai departe, este de o modestie care ne aruncă pe ultimul loc în Europa, evident că fără să ai informațiile corecte nu poți să judeci corect. Evident că dacă gândirea ta nu a fost șlefuită prin lecturi, n-ai cum să judeci corect. Și atunci, când se spune că educația, cultura, cititul, cartea sunt elementele cheie ale felului în care îți așezi viața pe lume și într-o țară, este evident că e așa. Ori aici, cine știe, cine poate să dea soluția? Nu poți obliga pe nimeni să citească cu forța. Să știți că m-am gândit, pentru că l-ați menționat la acel articol despre Ilie Bolojan, și m-am gândit să vă întreb de multe ori la ce sunt bune exercițiile de admirație, și eu le fac. Și iarăși aici în Monica Lovinescu am găsit un exercițiu de admirație pe care îl face față de dumneavoastră. A venit la un moment dat și a asistat la un curs și scrie aici: dacă mi-ar fi predat filozofia Gabriel Liceanu când eram eu studentă, ar fi fost cu totul altfel. Da. Mie mi se pare esențial să fii capabil să faci exerciții de admirație atunci când vezi că cineva face un bine. Adică să nu taci atunci. Există două linii diferite.
Una a negativului, una a pozitivului. Linia cea mai urâtă începe cu invidia, continuă cu ura, se termină în cazuri extreme cu crima. Linia bună începe cu admirația, cu vibrația în fața reușitelor cuiva, cu scoaterea lor, cu exprimarea lor publică și cu propunerea unor modele care pot schimba viața unei societăți. Astea sunt cele două atitudini posibile. Ori românii cu capra vecinului și cu celelalte, cu găștile lor, cu bisericuțele culturale, politice și așa mai departe, nu știu, noi nu putem face pronosticuri de vreme ce nu avem instrumente de măsurat. Nu avem. Cum intră spiritul în lume? Era întrebarea numărul cheie pe care am pus-o eu de-a lungul anilor lui Noica și era obsesivă. Cum pătrunde spiritul în lume? Nimeni nu poate măsura. Nu poți să măsori întocmai efectele fiecărui gest. Nu poți să măsori nici efectele gesturilor unui disident, nu poți să măsori efectele gestului lui Navalny, nu poți să... Noi nu știm nici măcar să ne amintim, cum spune Monica, am uitat înainte de a ne aduce aminte. Noi nu avem cultul eroilor, al martirilor. Doina Cornea n-a existat. Nu mai vorbește nimeni de ea. Monica Lovinescu și Virgilie Runca, dacă nu investeam prin editură, prin cărți, prin grupul statuar și celelalte, ar fi căzut în uitare. Credeți-mă. Faptul că există această gală este o victorie a memoriei, este o victorie a necăderii în uitare. Dacă lumea lui Noica, care a fost ceva unic în istoria culturii noastre, s-ar fi scufundat fără ca această lume să fi fost scoasă la suprafață și cu toată lumea lui. Când Noica a apărut pe lume, n-a apărut singur, a apărut într-un context, gândiți-vă, epistolarul e format dintr-o pletoră de vreo 15 personalități care au marcat cultura momentului. Atunci vorbeau cea mai înaltă limbă română, aveau cultura cea mai mare, proveneau din cercuri interbelice de la Criterion până la cercul de la Sibiu. Toată lumea asta s-ar fi scufundat într-o uitare desăvârșită. Deci gala asta are o importanță aparte. Sigur că ea se petrece în fiecare an în ziua nașterii. Are loc la Ateneu în ziua nașterii, 19 noiembrie. În fiecare 19 noiembrie am avut bucuria în ultimii ani ai vieții lor să mă duc la Paris să sărbătoresc ziua asta cu ei. Este o zi formidabilă, pentru că amândoi au însemnat enorm pentru noi. Dacă m-ați întrebat, dar ce au însemnat, domnule, până la urmă? Că înjurau comunismul, că nu. Aș formula în termenii cei mai aleși, mai înalți, următorul lucru. Pentru ei, conștient sau nu, cuvântul are o valoare sacră. Ei și simțeau, știau că nu te poți juca cu cuvintele. Când se spune la început a fost cuvântul, în acest text biblic se ascunde un adevăr fantastic. Asta înseamnă că prima întrupare a Spiritului s-a făcut în cuvânt. De aceea prostituarea cuvintelor și în speță minciuna sunt atentate la adresa sacralității cuvântului. Cuvântul s-a născut creând lumea, nu în termeni mitici. Asta înseamnă că orice minciună, orice clintire a lui, orice prostituare a lui atentează la ființa lumii. Ori ei știau că lucrul cel mai monstruos este să prostituezi cuvintele. Când Ierunca a scris, a alcătuit antologia rușinii, a făcut un gest de o înălțime spirituală și morală unică, cu totul ieșită din comun.
doamna Grădinaru, dacă ei mă iubeau și eu iubeam pe ei, dacă eu aș fi scris o propoziție, dom'le, partidul nostru e totuși cum se cade și se îngrijește de Ceaușescu, nu știu ce, m-ar fi trecut acolo, m-ar fi însemnat cu fierul roșu al prostituării cuvintelor. Da. Ce vreau să spun? Că nu există rabat pentru ei de la asta. Cum spunea Monica, nu se poate scrie cu două cerneluri. Una scrii capodopera și cu cealaltă devii turifel, faci cultul personalității. Așa ceva nu merge. Această duplicitate era cea cu care s-au luptat mai mult decât orice. Oricum, comunismul este duplicitatea însăși. Este divorțul dintre cuvânt și realitate. Este minciuna de la cap la coadă. Normal că s-au luptat cu el. Și în speță cu cei care n-aveau voie să batjocorească cuvintele, pentru că pentru un scriitor cuvântul este sacru. Ori ei o făceau în mod curent. Marea majoritate. Da. Și-au făcut-o până la final. De asta Gala spuneți că este foarte importantă. La Gala vom discuta despre Horia. El a avut ideea să dăm titlul dialogului nostru Dezamăgirile Monicăi Lovinescu. De ce dezamăgiri? Pentru că... Dezamăgirile priveau în primul rând felul în care scriitorii din România se raportau la cuvinte. Da. Când au văzut cum a arătat prima ședință a Uniunii Scriitorilor după 90, s-au îngrozit. Când candida Nicolae Manolescu și atunci cred că nu a... Acel episod îl povestește undeva, da. Da. Și s-au văzut că nu schimbau mare lucru, că nu făceau nimica. Trăiau în inerția de dinainte. Nu au făcut niciun gest de radicalitate a schimbării comportamentului. Și apoi restaurația care a fost pauza Emil Constantinescu, probabil una dintre marile dezamăgiri ale Monicăi Lovinescu, alături de o mare dezamăgire ea a avut-o și față de regele Mihai, pentru că, așa cum spuneți, Monica Lovinescu nu admitea nuanțe morale. Morala era intransigentă și acea împăcare între Ion Iliescu și regele Mihai a durut-o personal, pentru că era, așa cum spuneți, un adevăr răsturnat, o minciună. Fabulos acel moment. Așa cum dumneavoastră îmi spuneați, vă gândiți des la acea formula lui Noica, cum intră spiritul în lume. Știți că pentru mine e formula dumneavoastră Patria Mică și mai nou, pentru că v-am recitit și pe dumneavoastră, un lucru pe care vi l-a spus mama dumneavoastră. Și aș vrea să vă întreb la ce folosește acum și cum se pune în practică acum. Ochii te sperie, mâinile te scapă. Cum putem face acum asta încât să ne scăpăm, cum ar veni, pe noi înșine din această colimatorul istoriei groaznic? Această poveste cu ochii te sperie, mâinile te scapă, te trimit la o anumită ținută a comportamentului când devii om mare. Deci totul pornea de la faptul că la 7-8 ani, n-aveți cum să știți, în anii 50, venea căruța cu lemne și îți aruncau lemnele din căruță pe trotuar. Câțiva ani mai târziu venea un camion, se mai civilizase cu lemne și ți le arunca pe trotuar. Și te pomeneai în fața casei, cum era cazul la noi, cu o grămadă de lemne pentru toată iarna pe care trebuia să le duci în pivniță. Și mama spunea: Gabriel, du-te și aruncă lemnele de pe trotuar pe o ferestruică în pivniță. Și mă duceam și stăteam în fața grămezii de lemne și mai întâi plângeam. Eu eram mic în fața unei grămezi mari și îmi spuneam: n-am să pot niciodată să răzbesc această grămadă de lemne. Și după vreo oră venea mama mea, mă vedea plângând și cărând lemne și spunea: Gabriel, ochii te sperie. Ei bine, în momentele în care obosesc, atunci când un proiect pe care trebuie să-l realizez, și am stabilit cu mine că trebuie să-l realizez, pare că mă înfrânge prin greutatea lui, îmi vine în minte asta. Și asta te obligă să tinzi către ducerea până la capăt a lucrurilor bune pe care vrei să le faci. Știți,
perfecțiunea există, nu neapărat ca să o atingi, că dacă e perfecțiune, e cam greu să atingi perfecțiunea, geniile pot. Dar alminteri, e bine să o iei ca punct de orientare. Trebuie să fac tot ce fac perfect. Nu știți ce chinie să duci o carte la capăt. Este cumplit, te saturi de ea. Cuvintele care sunt, cum să spun, obsesia ta, mediul tău de muncă sunt teribile pentru că nu poți să-ți bagi joc de ele, cum ziceam. Trebuie să le dai chipul perfect în raport cu ideea pe care vrei să o transmiți. Ori asta presupune o muncă distrugătoare. A citi de 10 de ori un text până el devine public este tare, tare greu. Și la dat ajungi să urăști cuvintele și să spui, mă terorizează. Ei bine, și atunci trebuie să spui, am să ajung la capăt. Trebuie ca lucrul ăsta să fie perfect, trebuie să tind către asta. Asta este o regulă de viață. Dacă românii ar ști că lucrurile trebuie făcute perfect, chiar dacă nu poți, dar trebuie să încerci, am avea o țară de vis. Dar merge și așa, la noi este o nenorocire. E definiția patriotismului, îmi amintesc eu, pe care cred că o dădea Constantin Noica, nu-i așa? Să faci lucrurile pe care le-ai de făcut cât mai bine cu putință. Adică profesia ta excelează acolo și așa poți să deveni patriot, nu urlându-ți pe stradă naționalismul. Da, exact. Da, ok. O să încheiem doar reamintind că această gală Monica Lovinescu pe 19 noiembrie la Ateneu, biletele pot fi deja cumpărate. E foarte frumoasă pentru că s-a așezat deja într-o formă a continuității. E a treia ediție. Am reușit să imprimăm o structură. Ea are totdeauna 3 momente. O prefață muzicală, care George Todică, solistul de pian, care e profesor la conservatorul din Londra, este o încântare. Ce a făcut anul trecut, și-a ales repertoriu, l-am rugat uneori eu interveneam cu Schubert. Deci, prefața muzicală ridică starea de spirit a sălii la o înălțime cuvenită pentru eveniment și pentru ea. Vine pe urmă dialogul cu Horia. O să-l facem împreună cât timp o să fim contemporani. Iar momentul 3 este cel în care Ioana Pârvulescu, șefa juriului, care are 3 persoane, anunță câștigătorul. E foarte frumos. E frumos și că există un om bogat în această țară, care înțelege ca din bogăția lui să ajute cultura, pentru că sunt foarte puțini oameni de afaceri mari și buni în România care își dau seama că fără educație afacerile lor vor suferi la un moment dat. Firma Dedeman pune umărul. Deci faptul că Gala Lovinescu se bucură de un premiu de 10.000 de euro pentru câștigător, vă dați seama ce sumă e asta pentru un autor de carte. Pentru o carte de non-ficțiune trebuie să că dacă premii pentru literatură mai există, pentru non-ficțiune mai puțin. La noi nu prea există așa ceva și bun. Deci ei au pus umărul ca această gală să fie minunată. Dacă juriul se ceartă și nu știe să decidă între 2 cărți, nu? Ce facem? Că și aia și aia se împarte premiul de 10.000 în 2 premiuri Secvo. Sunt acolo și 2 titluri despre Rusia, am văzut în finaliștii, să spunem, cine intră în cursă. Deci 19 noiembrie Ateneu și eu v-aș mai îndemna și să vă duceți puțin la editura ora 7 seara, cărțile Monicăi Lovinescu la editura Humanitas. Mi se pare o lectură extraordinar, formidabilă pentru zilele acestea, un fel de a te scăpa de zilele acestea urâte ale istoriei. Mulțumesc tare mult, Gabrieli. Eu mulțumesc, doamna Grădinaru.